Madlen, și bine ai venit la podcast. Mulțumesc de invitație bună. Îți mulțumesc super mult că ți-ai făcut timp pentru podcastul ăsta. Și mă bucur că după atâția ani putem să stăm de vorbă din nou mai pendelete. Care după atâția ani, despre ce vorbești? Chiar mă uitam zilele trecute când îmi făceam research-ul despre tine, mă uitam și pe social media, pe profilele tale și am văzut că pe unele dintre ele încă mai folosești portretul ăla făcut de mine și m-am bucurat super tare. Da, mi-a plăcut. Știi cum e, că foarte greu găsim câteva poze să simțim că ne reprezintă, știi? Și că ești așa cum te vezi în oglindă de o viață. Și nu sunt cea mai fotogenică, adică, nu știu, oi fi și cu surgioaică, nu știu, dar foarte greu mă mulțumește ceva, iar poza aceea e chiar ceva ce cu care mă identific și m-a surprins așa într-o perioadă care n-a fost doar o chestiune de moment, de ziua aia, de rochii aia, nu, a fost de vreo 10 ani când am arătat așa, știi, și îmi place, da. Mă bucur să aud. Poftim? Poate ar fi cazul să o schimb. Facem alta. Mi-ai făcut un compliment, mulțumesc. Un alt motiv pentru care voiam să vorbim astăzi un alt motiv este că m-am gândit că experiența ta și parcursul tău de până acum pot ajuta și inspira și alți oameni, cu siguranță. Și legat de asta, în primul rând, aș vrea să încep prin a te felicita pentru noua locație Madison. Arată foarte bine, foarte New Yorkish. Da, mulțumim. Și s-au făcut vreo 3 luni de când am deschis și parcă nu se mai termină complimentarea asta, dar o savurez și it doesn't get old, știi? Chiar la cât am muncit și la cât am visat la ea și cât a luat să se concretizeze, sper să fie pentru următorii 10 ani, știi? Și să rămână la fel de apreciată și mai încolo, nu doar acum, de context. Este cumva, eu am văzut așa progresul din afară, că trec des pe acolo și vedeam că se pregătește ceva acolo. Până să apară Madison scris, nu știam ce e. Okay. Ce urmează să fie. Prea încet se mișcă lucrurile. Adică dacă am putea să le facem după cum e dorința noastră sau determinarea și dacă ar ține numai de noi, ar fi fost mult mai veloce totul. Da, uite că nu mult. 1 an jumate a durat. Wow, a durat ceva. Așa, deci, uitându-te, îți dai seama, știi, că ok, e și o construcție nouă, ceea ce iarăși e ceva care nu se întâmplă așa foarte ușor. Avize, chestii, trebuie să fii pus la punct cu multe. Și multe detalii pe interior, știi? Unele se văd, unele nu se văd, dar în orice caz totul trebuie gândit, proiectat și gândit așa 3-4 pași în avans, scuze. Eu am zis că sunt într-un loc silențios, dar îmi pare rău, colegii mei. Acum sunt vis-a-vis de noua locație, în prăjitoria soțului meu și pentru că suntem sclavei tehnologiei, avem tot felul de stații din astea să comunicăm, știi, că fiind cât de cât aproape, prăjitoria cu Madison, cu așa, da. Drăguț, sunteți ca într-o familie acolo. Da, curând o să redenumim strada, pentru că Madison vis-a-vis, Madison aici, eu locuiesc tot pe aceeași stradă, puțin mai sus, totul se întâmplă. Nu e așa de largă, așa de mare ca un avenue, dar merge. Da, nu este dar e foarte tranzitată și plăcută și nu atât de rău famată ca alte străzi paralele care, știi, sunt foarte ambuteiate de felul lor. Înainte să intrăm în universul Madison, voiam să-mi povestești puțin despre copilăria ta. Știu că ești născută, crescută în militar și la 14 ani ai plecat în state. Militar. Exact.
Voiam să te întreb despre copilărie înainte de plecarea ta. Cum a fost copilăria? Nu știu, unde îți făceai vacanțele? Sau... Am fost singură la părinți, știi? Și părinții mei n-au avut frați surori, deci nu prea am avut verișori, familie numeroasă, așa, deci destul de solitară, să zic, în copilăria mea. Mulți prieteni, dar vacanțele mai pe la o mătușă, nu foarte departe de București, aici prin sud. Și foarte mult, o figură foarte importantă în copilăria mea a fost bunicul meu, care militar de profesie și profesor și la Academia Militară. Okay. Eu am crescut fără tată și atunci el cumva a ținut locul cu brio rolului, dar făcându-și și rolul de bunic. Și a fost fantastic, extrem de educat și pasionat și român, un patriotism extraordinar și atunci foarte mult din istoria noastră, din dragostea față de România și de tot ce a fost ea, mi-a fost insuflată de el și foarte mult din călătoriile din România le-am făcut cu el, mai genul camping așa, dar cu fiecare călătorie au venit și tot felul de informații vis-a-vis de, nu știu, ce bătălii au avut loc în cutare loc, sau de aici ai un cimitir neconsemnat nu știu unde, sau o bogăție extraordinară de cultură, da, și mă gândesc acum că ce păcat, nu știu cât de mulți bunici mai sunt pe lângă copiii noștri, iar generației ăsteia, știi, care să poată face ce au făcut bunicii noștri pentru noi, știi? Da. Clar, ai mei nu au avut parte de asta, știi, și un mare lips. Deci, mă simt foarte îmbogățită de copilăria mea prin prisma timpului petrecut cu bunicul meu și așa, trăind în România cumva știind foarte clar cum e cu comunismul și lipsurile de atunci, nesimțindu-le foarte acut. Adică pentru mine era școala pe primul loc și îmi plăcea, așa, aveam presiune din familie să fiu prima, așa. Ca toți copiii din generația aia. Ca toți copiii, dar știi, eu am fost într-o școala 142 din militari, de-aia plină și hărmălaie și nu știu ce, dar n-am fost dintre privilegiați să fiu în A, B sau C. Nu, eram la F, știi? Deci cumva nu mi-era foarte greu să fiu prima acolo, dar e clar că ăia cei mai deștepți, cei mai fițoși, cei mai stabiliți erau la A, B și C, știi? Și am luat premiu în fiecare an, mai puțin în clasa a 7-a, când m-am trezit cu o notă mai proastă, nu știu, la lucru manual, ceva de genul, că, domne, să mai ia și alții premiu, știi? Și deja de atunci m-am simțit așa cumva neîndreptățită și că mi se cuvine tot timpul să fiu printre primii. Și de acolo puțin, din familie puțin, mi-am însușit chemarea asta, știi, să fiu printre primii, să mă evidențiez cumva, știi? Pozitiv, dacă se poate. Da. Deci am terminat școala și ok, la ce liceu, până la urmă... Ce interese aveai ca și copil? Ce activități îți plăceau cel mai mult? N-am excelat foarte tare la sport. Era și greu să faci sport așa, adică era competitiv parcă pe vremea aia foarte mult, cam în orice făceai, și am ales scrimă și mi-a plăcut, am făcut vreo 2-3 ani, dar nu să ies în evidență sau să fiu foarte bună la nimic, așa. Îmi plăcea să citesc, ascultam discuri din alea cu povești, cu teatru, cu foarte mult. Mai și cântam voce, imitam pe Madonna, pe cam atâta. Și
Și așa mai mult din gură eram, că năzdrăvană să zic să fumez sau să fac tenii cu... Nu prea făceam. Un copil ok. Tu ai și două fetițe, din câte știu eu. Da, Zoe și Lara. Îți seamănă cumva, te regăsești cumva în ele? Mă regăsesc în fiecare, dar jur, deci sunt niște versiuni mult mai bune decât mine. Adică eu eram mai răutăcioasă, nu știu, să fi fost, poate, că tot zic de comunism sau nu știu ce, știi? Eram mai răutăcioasă și aveam așa, îmi plăcea să chinui, nu știu, și pe ai mei, și pe colegi, nu știu de unde venea asta, uite, n-am stat să-mi explic foarte mult, dar ale mele, e clar că educația din ziua de astăzi, cu kindness și mindfulness și tot ce e în vogă, acum chiar au niște efecte pozitive, deși lumea tot se plânge de bullying, de nu știu ce, da, dar sunt niște versiuni destul de soft în comparație cu poate ce am trăit noi, știi, în vremea noastră. Adică sunt mult mai voalate acum și mai politically correct, știi? Și că are Seinfeld o glumă în care vorbește despre copilărie și face o comparație între copilăria lui și cea a generațiilor din ziua de azi și spunea că el pe vremea lor părinții nici nu știau cum îi cheamă pe ei. Da. Seinfeld sau Larry David? Care dintre ei? Seinfeld, da. Cred că dacă întrebăm pe Larry David, nu vrem să auzim ce se are de spus. Da. Da, posibil. Am aflat... Spune, te rog, spune. Așa, și până la urmă am optat pentru laser, știi? Și am dat la laser mai mult, că acolo erau și prietenii mei, știi? Și am apucat să fac doar foarte puțin, pentru că a venit Revoluția. Deci în 89, în septembrie, am intrat eu și în decembrie a venit Revoluția, iar în 3 luni am plecat în America cu tatăl meu vitreg. Și cu mama mea, bineînțeles. Deci cam asta a fost copilăria mea în România, până la 14 ani. Înainte să te întreb de perioada cu America, voiam să zic că am aflat că îți place prăjitura Doboș foarte mult. E corect? Da. Și versiunea Luminița de aici din Doroban Floreasca și versiunea ungurească, care e cu crusta aia, da. Pasiunea asta pentru Doboș o aveai de mică sau ai dobândit-o ulterior? Măi, nu știu ce să zic. Din păcate, dulciurile, cam așa, toată plaja întreagă mă cam pasionează, știi? Și Doboș s-a întâmplat să fie. Dar nu, cred că nu sunt foarte cu surgeaică la dulciuri. Da. Tu ai plecat în state, te-ai mutat în New York, după cum spuneai tu, aproape, de-abia ce intrasei la liceu, aici, și erai adolescentă, o vârstă la care încep întrebările despre sine. Ți-a fost greu să te adaptezi acolo la o cu totul altă lume? Foarte greu. De asta cine spune că e ușor sau că, băi, nicio problemă sau așa, nu știu despre ce vorbesc. Din nou, iarăși, nu știu dacă e atât de important contextul sau poate că s-a întâmplat asta când... Dar îți dai seama, și din comunism să te duci în the opposite end of the spectrum. Adică, așa, copleșitor așa, de la tot ce era pe stradă până la integrarea în școală, știi? Și acolo s-a văzut clar diferența de sistem educațional, adică era mult peste cei de vârsta mea din școala publică de acolo, dar pentru că automat, fiind emigrante, trec într-o clasă din asta de English as a Second Language, a trebuit să fiu pusă cod la cod, ziceai că sunt undeva, nu știu, într-o insulă de refugiați, adică a fost foarte greu, nu mă regăseam, nu mă identificam cu nimeni, destul de greu. Dar America este și o platformă unde, ok, ești aruncat la început cu toată lumea, nu se face nicio diferență, dar apoi
depinde de tine să îți croiești drum și dacă ești rapid și știi ce vrei și determinat și nu te dai în lături de la muncă, treabă și așa, se întâmplă lucrurile, știi? Adică cred că e singura țară unde chiar se încurajează chestia asta și se întâmplă mai repede decât poate în alte țări unde sunt cu totul alte bariere la care nici nu te aștepți. Deci mi-a fost greu așa să mă reintegrez, să-mi fac prieteni. Deși eram olimpică la engleză, mi se părea că orice cuvânt care mi iese pe gură e oribil, zgârie timpanul. Încercam să imit și pe ăla și pe celălalt, numai să nu vorbesc cum vorbesc eu. Și să știi că am avut așa un blocaj, adică mi-a luat cam vreo 2 ani de zile să pot să mă lepă de tot felul de angoase și de complexe, că vorbesc nu știu cum și să fii confortabil cu tine, da. Da. Și bineînțeles că un mic cerc de români cu care aveam de-a face pe acolo prin prieteniile părinților mei, bineînțeles că mi-au dat la bullying și râdeau de mine și făceau mișto de nu mai puteau, știi? Da, și la școală, după ce am început să avansez mai repede decât ceilalți, am ajuns în niște clase mai de elită, să-i spunem așa. Și am mers la liceu acolo și imediat ce a fost legal, adică la 16 ani, am și început să lucrez. Care a fost primul tău job acolo? Primul meu job a fost la un... bine, am avut foarte multe la început, știi, până le-am schimbat, dar primul meu job a fost la o închiriere de casete video. Ce tare! Da, filme, știi? Și unde am văzut toate filmele posibile, că îți dai seama, erau ore întregi, după ce ai nimic, venea lumea așa, dar nu foarte mult. Și unde mi-am luat și niște șocuri, știi, de lume care veneau să închirieze, știi tu, genul ăla de casete și eu nu știam ce să fac, cum să fac, să le dau și să nu mă uit la ăla în față. Și deci ce vreau să spun este că deși am lucrat de la o vârstă, aveam 16 ani, și apoi am tot urcat până când mi-am ales și am ajuns în domeniul în care îmi doream să lucrez. Lucrul ăsta, having a job, este un mod de a te pregăti pentru viața extraordinar, știi? Și asta, de părerea asta sunt și acum și vorbesc și cu prieteni de-ai noștri care au copii la rândul lor și care nu concep să lucreze copiii lor. Da, la noi nu prea e mentalitatea asta, da. Băi, nu. Nu, și ale mele vor lucra și nu la Madison, adică altundeva unde chiar au boși, știi, care se uită să vadă la ce oră au venit și chestii care nu neapărat sunt importante ca întârziat 5-10 minute, ci spun foarte mult de cât de reputația ta, de cum ești tu cu principiile și cât de educat ești. Da, și deci am lucrat la Video Store, după aia am lucrat într-o cafenea și mi-aranjasem eu în așa fel programul cât să pot să mă trezesc de dimineață la 5, să termin la 10, să mă duc și la plajă și apoi să mă duc și la un alt job și să mai termin ce mai aveam pe la școală. Așa, și de fapt tot ce mi-am dorit tot timpul este să lucrez în cosmetice, știi? Dar ca să ai un job pe la un department store din ăla, unde, să zic, știi, diferența dintre un magazin de stradă și un Harrods, să spunem, așa, era majoră, știi? Adică foarte greu să obții un job acolo, mai ales în beauty. Fac o mică paranteză. Unde mergeai la plajă? În Coney Island? Sau? Da, în zona aia și Rockaway. Mergeai ceva? Mergeam ceva, nu sunt chiar atât de aproape, dar, știi, cu tren, cu asta, ajungeai. Bănuiesc că în momentul în care ai ajuns la facultate erai mai adaptată și mai ok cu tine să te exprimi așa cum îți doreai. Știu că ai făcut International Business la New York University și nu știu exact dacă te-ai transferat la Fashion Institute sau cum a fost. Da, îți explic. Deci,
trecerea de la liceu la facultate a fost fenomenală. Mi s-a părut un salt enorm. Aici, în România, cred că sunt mult mai apropiate. Adică dacă faci un liceu bun, după aia mergi la o facultate, e așa, Nu un simți natural diferența așa progression. mare, da. Da. Băi, deci acolo e de la cer, de la cer la pământ. Adică liceul e așa, o chestie, nu știu, o joacă de copii, dacă e să o iei, iar la facultate fiecare, noi învățam, bine, era vorba și de New York University, adică despre ce vorbim, dar învățai de pe manualele profesorilor care și predau, niște auditorium din alea mari, așa, studenți mișto internaționale, adică de la niște copii de cartier cu care mergeam la liceu, deja la college era cu totul și cu totul altceva. Cluburi creative, unii făceau ziarul școlii, revista de poezii, deci comunitatea creată în jurul facultății era fantastică, știi, de la coffee shops, la dormitories care erau în zone diferite ale Manhattanului, la se știa, aici e facultatea de business, aici e de psihologie, aici e de medicină, nu știu, era un Era mic un oraș. univers propriu, da. Da. Da, și în sudul Manhattanului, adică aveai tot, tot de la restaurante, teatre și nightlife și lume pestriță. Îți luai așa o doză de viață doar dacă mergeai doar 6 luni în semestru la școala aceea. Da, și deci am mers acolo, o școală extrem de scumpă, unde nu, dacă erai alb sau asiatic, erai considerat, e clar că ești deștept, burse nu o să primești niciodată, deci trebuie să viți banii de acasă pentru asta. Și a devenit extrem de scumpă și pur și simplu ai mei nu își mai puteau permite ca să pot să termini o școală acolo. Și cumva în această vâltoare de cum naiba să fac să-mi plătești școala asta, care era 18.000 pe semestru, așa, m-am trezit din neant că îmi bate cineva la ușă. Și ăsta era un recruiter, un army recruiter. Am fost șocat să citesc asta despre tine. Da. Așa. Și ăștia, ăsta e jobul lor, se duc din poartă în poartă și poate dau de unul tânăr sau de o familie din asta care chiar crede că o educație în armată poate fi un răspuns pentru ei. Da. Și a dat de mine și m-am pachetat. Dar nici nu i-a fost foarte greu, pentru că, din nou, vorbim despre bunicul meu, care era colonel. Da, știai cumva ce înseamnă. Nu numai, era un întreg miraj, adică el chiar așa m-a și crescut, știi, într-un regim din ăsta mai de cazarmă, așa, cuvânt, oră, dacă am zis că între ora asta și ora asta facem lecții, păi facem lecții și asta e. Și mi s-a părut așa o chemare din asta naturală, știi? Și ce era atractiv era că, mă rog, în promisiunea aia, fără să intre prea mult în amănunte, ți-ar fi plătit facultatea, știi? Da. Okay. Da, deci vii, faci și așa. Mă rog, după aia, când era prea târziu, mi-am dat eu seama că da, ei plăteau facultatea, dar trebuia să-ți alegi un job de ăsta pe care nu-l voia nimeni, reparator de tancuri, nu mai știu, ceva foarte, foarte greu, știi, de care se dădea toată lumea în lături. Și atunci, na, de adevăr, primeai un salariu, nu aveai costuri, știi, cât erai acolo. Deci, practic, îți puneai deoparte toți banii ăia, dar de acolo până să strângi niște sume și din alea. te-au ajutat să-ți continui studiile. Da. Deci ăsta a fost scopul pentru care te-ai dus în armată. Practic. Da, mi s-a părut și mișto, știi, ca experiență așa, să văd cum e. Bine, după aia mi-am dat seama că e treabă serioasă. Și bine, tot timpul eu am privit puțin naiv viața, știi? Adică, băi, da, hai să îmbrățișăm experiența asta, oricare ar fi, e interesant. Și văd eu după aia cum ajustez din mers, știi? Cam de asta m-am dus și în armată, de asta m-am și întors în România, că am zis, lasă că văd eu, știi?
Pe de o parte, poate să te ajute abordarea asta, pe de altă parte, tragi, nene, și tu și cei din jurul tău să ieși din ce te-ai băgat, știi? Dar poate fi și ceva extraordinar at the end of it all. Depinde cum privești lucrurile. Ideea e, exact, și ideea e să nu renunți la primul greu. Adică dacă ai zis că faci, știi? Așa. Cum e pentru o femeie să facă armata în America? Mult mai echilibrat decât ți-ai imagina. Adică erau femei în armată, știi? Fiica mea cea mare face karting de performanță. Bă, deci din 90 de piloți în categoria ei, 2 sau 3 sunt fete. Acolo, în armata americană, e cam 50-50, adică sunt femei. Dar cum să fie? Toată lumea e tratată la fel, nu contează, alergi aceeași distanță, testele fizice sunt la fel, adică ai 2 km să-i alergi cât de repede poți și timpul pe care îl scoți e un scor. Ai 2 minute să faci cât de multe abdomene poți în alea 2 minute și numărul ăla e un scor și ai 2 minute să faci câte flotări poți. Și ăsta este testul fizic pe care îl dai la fiecare 6 luni în armată. Știi? Și toată lumea e gradată la fel. Deci nu se fac diferențe, băiat, fată, nu știu ce. Bineînțeles că în 2 minute nici nu am timp să mă pregătesc să fac abdomene. Păi ajungi să te pregătești, știi? Și da, deci a fost foarte tare și acolo și greu, dar o experiență care din nou m-a făcut mult mai pregătită pentru viață și mai determinată. Drept urmare, nu mă mai sperie absolut nimic de pe atunci, așa. Și bineînțeles că și acolo am simțit nevoia de care spuneam eu înainte, știi, să mă evidențiez cumva, astfel încât am voluntariat să duc eu steagul plutonului meu. Așa. Mi-aduc aminte pentru că am făcut asta ca să ies eu așa în evidență și bineînțeles că după aia mi-am dat seama cât de greu e, pentru că absolut tot ce făceai în armată, mă rog, când erai afară, așa, trebuia să fac cu steagul. Wow. Adică toată lumea făcea tot, știi, dar la mine era cu atât mai greu pentru că steagul ăla nu puteam să-l las, știi, cumva, era onoarea plutonului, știi? Da, era bine să fi știut de la început. Exact, dacă știa numai, dar asta e, după aia l-am băgat, m-am murit cu el de gât pe acolo. Deși flotările, da, deci flotările, știi, poziția de flotări, trebuia să le fac cu steagul, adică steagul trebuia să-mi stea aici la gât, înțelegi, să-l proptez, nu cumva să atingă pământul steagul. Sau ăia 2 kilometri pe care trebuia să-i alerg cu steagul în mână, ceea ce el nu era foarte greu, dar tu când mergi te ajută să fii mai dinamic, mâinile alea te trag înainte, eu trebuia să le țin pe lângă corp, deci foarte greu. Da, deci îți dai seama de ce acum trag și nu mă mai sperie și am dinamismul ăsta, pentru că am trecut prin multe și dacă ești cocolit de copil și de adolescent și băiatul mamei și fata mamei și prea ajutat, e și o mare defavoare care ți se face, știi? Deci, iarăși, o concluzie de tras este că trebuie să ne împingem copiii și să-i lăsăm singuri și independenți și să tragă. Cât mai... Deci nu sadic, știi? Nu sadic, dar cât mai aproape de realitate. Din câte știu, tu ai stat vreo 15 ani acolo, în New York. Da. În toți anii ăștia, ce ți-a lipsit cel mai tare din România? Nu prea mi-a lipsit pentru că eu am ținut legătura, adică eu nu am fost genul ăla de român care uită să vorbească și mai păceam și eu cuvintele, știi, dar am iubit limba română și am citit și mi-am scris scrisori de mână și am vizitat țara ori de câte ori am putut, anual. Cred că de vreo 2 ori, da. Tot ce ține de România, de la mirosul ăla iarna, de fum și de zăpadă și de puțin porc până la găștile alea pe care eu nu le-am putut să le formez în New York. Deci era imposibil. Am avut prieteni mulți, dar
aveam prietenul ăsta cu ăsta și să-i adun pe toți împreună nu prea se lega. Nu mergea. Adică nu mergea și nu știu de ce. Că interesele erau cam la fel, dar acolo, nu știu, timpul e altfel și trebuie folosit altfel, știi? Și nu cred că e o chestie de emigrație, cred că e o chestie de New York City. Adică ăla e un oraș unde timpul înseamnă bani și chiar și când ești liber, trebuie să te anturezi cu cineva care la un moment dat se leagă să faci ceva împreună money related. Punct. Știi? Și de-aia găștile alea și having fun, să stai așa, să vorbești de nemurirea sufletului și tot felul de băieți și de asta, foarte greu, foarte greu. Hai să ne întoarcem la cum ai ajuns tu să lucrezi în domeniul cosmetic. Ai terminat studiile și... Așa, și după ce m-am întors în armată, mi-am dat seama că, ok, international business era mult prea general domeniu, știi? Atunci ai făcut transferul, după ce te-ai întors. Da, atunci, după ce m-am întors, știi? Pentru că, ok, aveam niște bani, dar simțeam că trebuie să învăț tot partea asta de business, dar poate mai aplicat pe ce mă interesa pe mine, știi? Adică domeniul ăsta mai fashion, mai beauty. Și atunci am ales New York University, Fashion Institute of Technology, dar am ales să merg part-time. Deci n-am mai mers full-time la școală și apoi să lucrez part-time. Știi, deja, știi, mă apropiam, trecusem de 20 de ani, așa, începusem să-mi fac eu calculele. Păi stai puțin, merg la școală când pot să fac atâția bani, păi mai bine fac așa. Și m-am angajat la Saks Fifth Avenue în New York, chiar la Rockefeller Center acolo, știu de... Acolo a fost primul loc în care ai aterizat? Nu, am avut mai întâi, nu, că part-time am lucrat în cosmetice dinainte, știi? Dar primul meu job semnificativ a fost la Saks. A fost la Saks, da. Unde am lucrat la Clinique, știi, o companie din grupul Estée Lauder. Mai știu și eu câte ceva despre dar foarte bine. Dar am prins o perioadă foarte mișto când acolo la Saks tu erai angajat al Saks, știi, nu neapărat al companiei Clinic, și atunci primeai training pentru absolut toate brandurile de acolo. În fiecare dimineață erau 2-3 traininguri organizate de către companii în diferite zone ale magazinului, într-o zonă unde mâncai, într-un restaurant, amenajau ei ceva cu catering. Deci pare că ai continuat armata un pic. Da, exact. Și, păi să știi că armata era, ca să lucrezi la Saks Fifth Avenue în nebunia aia, așa. Imaginez. Vai de mine, o competiție acerbă, știi, pentru clienți, așa, mai ales că era un job bazat doar pe comision. Puteai să vinzi orice din magazin și primeai 10%. Și asta era. Deci niciun salariu fix. Da. Asta se justifică cumva comportamentul, cel puțin mie când am intrat acolo, mi s-a părut puțin ciudățel comportamentul angajaților, așa puțin cringe. Dar pe tine, nu? Da, și înțeleg, da. De ce? Și mi se pare că erau și niște statistici la vremea aia că e cea mai productivă sales floor din lume per metru pătrat, adică la cât generau ei, știi? Deci iar mi-am luat un training fantastic și acolo, pentru că am stat 5 ani. Așa. Dar care au fost cele mai mari provocări pe care le-ai întâlnit acolo? Măi, uite... Deja luasem niște decizii cu care ai mei nu prea erau ei încântați, pe lângă că i-am terminat cu armata, ok, era din familie, dar chiar așa, știi, li s-a părut trasă de păr. După aia am început, când m-am întors, în loc să-mi termin școala full-time, am ales să lucrez full-time și să merg la școală part-time, iarăși o chestie ciudată pentru ai mei, așa. Și apoi am început să fac destul de mulți bani, pentru că eram ambițioasă și băgăcioasă și atunci am început să învăț și cum să vând și îmi plăcea și atunci când îți place ceva îți și iese, știi? Și ajunsesem să fac foarte mulți bani
Și provocarea era ok, dar eu după ce îmi termin școala, cu diploma pe care o am, mă pot angaja și ar trebui nu să înjumătățesc, să îmi decimez salariul, să ajungă să fie un sfert de cât aș fi făcut atunci, dacă mă bazam doar pe diplomă, știi? Și cumva, cum să faci să crești și să nu te plafonezi și să nu devii un sclav al unui salariu, dar care cumva te îngrădește, știi? Pentru că, ok, făceam foarte mulți bani, dar eram just a salesperson, știi? Care, ok, nu, is nothing wrong with that, adică nu e foarte nasol, doar că totuși, parcă se putea și mai mult, știi? Îți doreai mai mult, da. Îmi doream mai mult și să fac mișcarea, să mă rup de acolo, să mă rup de acel salariu atât de atractiv care îmi permitea să pot să locuiesc în Manhattan, care a fost visul meu tot timpul, știi? Ok, ai mei când am emigrat locuiau în Queens. Ok, frumos acolo, dar nu era, n-are nicio legătură, știi? După ce, locuiam în Queens, mai trebuia să ia și metroul ăla plin cu toți amărâții, știi, care se duceau să lucreze și să așa, adică era depresiv, nu? Asta era mirajul New Yorkului, știi? Și tot ce mi-am dorit este să ajung să pot să fac atâția bani încât să stau și eu în Manhattan, să pot să merg pe jos în Central Park, să-mi iau cafea de la tonetele alea și să, live the New York lifestyle, nu altceva. Bun, deci cum pot să mă rup de la banii ăia pe care îi făceam și să poate să iau un job mai elevat, așa ca poziție și să pot să cresc. Și asta am făcut, schimbarea de la selling floor la partea de birouri a unei companii tot de cosmetice, știi? Ca să fac mișcarea asta a trebuit să renunț la mare parte din salariu, știi? Dar partea bună a fost că în timp am putut să cresc și făcând mișcarea asta și să câștig banii ăia și să simt că nu am dat înapoi, știi? Astea erau provocările. Cum să faci să înaintezi tot timpul, așa, și cumva să te și realizezi personal, știi? Ori, iarăși, ceva ce am învățat la New York a fost că nu prea poți să le faci pe amândouă, știi? Adică ai niște calupuri în viață, între 20 și 30 trebuie să-i tragi tare cu cariera, să faci cât mai mulți bani, după care poți să dedici de la 30 vezi ce mai e pe lângă. Da, știi, de la 30 la 40 să vezi cu o familie, poate îți cumperi ceva, știi, și să te hotărăști unde vrei să-ți crești familia, știi? Dar eu am nimerit acolo între 14 și 30 de ani, știi? Deci numai carieră. Da. Știi ce voiam să te întreb? Ce parfum sau nu neapărat parfum, sau ce miros îți amintește cel mai tare de New York? Păi, cred doar două sunt, știi? Primul este Eternity de Calvin Klein, care s-a lansat cam când am ajuns eu în America, știi? Deci Kate Moss, parfumul ăla miroase extraordinar oricum și acum. Da. Și campaniile alea vizuale era în perioada aia când se arăta mai multă piele goală, nu știu ce, femeile, ăsta Kate Moss purta chiloții aia bărbătești, adică era tot atât de șocant pentru mine și toată imaginea aia îl făcea și parfumul să fie emblematic așa pentru New York, știi? Și a fost și primul parfum pe care l-am avut și apoi, după ce m-am rafinat și am trecut prin atâtea, a mai fost un parfum care pur și simplu m-a marcat și care și astăzi e parfumul meu semnătură, este Iris Pudră de la Frederic Malle. Pentru că eram în magazinul Barney's unde Frederic Malle a lansat propria lui linie și eram acolo când el monta niște chestii cot la cot cu toată lumea, știi? Și mi se părea așa fantastic să pot să observ asta de la distanță și bineînțeles că am fost printre primii care și-a pus degetele și mâinile pe acolo să miroasă și așa și mi-a plăcut parfumul ăsta care
Nu-i neapărat de o puștoaică de 20 și ceva de ani, știi? A few moments later. Deci nu era neapărat un parfum de o gagică de 20 și ceva de ani, dar eu deja eram cineva care avea o familie care trăise în comunism și care prindea parfumuri franțuzești trimise din afară, care aveau așa ceva foarte vintage în ele, știi? Și asociai altfel lucrurile, da. Da, și atunci gusturile, vezi, ajung a fi o multitudine a etapelor noastre din viață, știi? Și de aia și peste 20 de ani acest parfum încă mă definește și îl iubesc. Ai, aș spune, tot un miros, nu neapărat un parfum care ți amintește și de copilărie? Poate, nu știu, un miros al unei mâncări sau habar n-am. Mai da, nu diferă foarte mult decât poate foarte mulți, adică orezul cu lapte, cu scorțișoară, știi? Da. Măi, dulcețurile, știi? Când se fierbeau dulcețurile. Păi, de mine, ce nebunie, știi? Da, astea. Ai un loc preferat în New York? Sau aveai? Nu știu. Of, Doamne, foarte multe, foarte multe. Mă emoționează, bineînțeles, că mă gândesc acum. Era o perioadă când eu mergeam la New York University și acolo în East Village este o străduță, Mineta, cu 2 de T, Mineta Lane, știi? Ok. Păi și așa, o combinație de East Village, care înseamnă așa mai artist, mai sărăcăcios, dar și puțin case scumpe, brownstones, așa, cam așa era această stradă. Măi, și era o casă acolo absolut superbă, pe care o admiram tot timpul. Era așa foarte misterioasă, pentru că, pe lângă că era frumoasă, scumpă, avea așa ca o poartă de metal, vedeai ca într-un hol, dar nu puteai să intri, știi? Și nu vedeai nici ușa de acces în casă, știi? Și mă gândeam, măi, dar oare cine o sta aici? Trebuie să caut pe Maps. Da, Mineta Lane, nu mai știu ce număr e, un 7, ceva de genul. Și ideea e că o admiram, mergeam oricum, eram foarte mult în zona aia din cauza școlii, știi? Și era și o lanterna, La Lanterna se chema, o cafenea din asta cu cel mai bun tiramisu și eram pe acolo tot timpul, la. Și întâmplarea face că peste ani a fost un eveniment la Saks, unul dintre branduri de parfumuri și așa, iar creatorul era un florist, un artist din ăsta florar, așa, care a ținut evenimentul de lansare acasă la el. Și am primit invitația și vreau să spun că era fix casa asta. Wow! Și deci, de asta zic că numai în New York se pot întâmpla nebuniile astea. Deci trebuia să intri în ea. Nu, săraca de mine, mergeam la New York University, nu aveam bani să-mi plătesc, ai mei au intrat în datorii ca să plătească școala aia. Eu m-am nimerit să visez în așa, ajung să intru, să merg în casa aia, care era o nebunie, erau de fapt 2 case unite de o grădină tropicală, cu un pod din ăsta, ziceai că ești în junglă, deci o nebunie, așa, și asta e iarăși un aspect extraordinar despre New York, că nu știi ce e în spatele fațadei, știi? Poate să fie orice și o nebunie, un întreg univers, cum ai spus și tu, și totul e posibil și fantastic și atât de contrastant în același timp. E clar că pentru tine România înseamnă casă acum, dar New York-ul are și el un procentaj în acel acasă? Să știi, nu știu, am mai folosit odată asocierea asta. Măi, New York pentru mine e ca un old boyfriend, știi? Adică am avut o relație, a fost mișto de tot, da, acum m-am căsătorit, nu simt nevoia să mă duc să mai fac vreo nebunie cu el, pentru că sunt foarte bine unde sunt și el acolo e bine unde e.
și mă crezi că nu simt nevoia să mă duc acolo. De ce? Pentru că ne-am dezvoltat atât de diferit, iar New York e un animal în sine care se dezvoltă la fiecare 6 luni, știi? Deci eu dacă mă duc acolo sunt un perfect stranger, nu mai găsesc, poate dacă găsesc ceva, o să mi se rupă inima de durere că nu mai are nicio legătură și nu mai arată și nu mai e ce a fost, știi? Nu-l consider acasă. A fost acasă și m-am simțit foarte bine, m-am simțit de acolo, știi? Nu din prima zi, dar clar, ultimii 10 ani din cei 15 petrecuți acolo au fost ca acasă pentru mine, dar nu este genul de loc care te îmbrățișează, știi? Clar. Am simțit-o pe pielea mea. Da. Cum ai simțit România când te-ai întors? Chiar dacă fusesei în vacanță aproape în fiecare an, dar erai în vacanță, practic, în vizită. Dar când ai știut, ai luat decizia conștient că te întorci să faci ceva aici. Da. Mă așteptam, sincer, la mai multă căldură, așa. Mă așteptam să mă aștepte, știi? Și să întinde și un covor roșu, dacă se poate. Că veneam de la New York, dar n-a fost așa. A fost destul de dur, adică... Eu n-am venit înapoi în România cu un plan anume, băi, eu trebuie să fac ceva. Nu. Simțeam că, nu știu, mă atrage viața din Europa, îmi lipsea și tot ce însemna cultura și mâncarea și capitalele și arhitectura și mi-era dor. Adică eu făceam bani, eram fericită la New York împlinită. Da, imediat ce aveam niște timp liber, tot ce visam era să mă duc la Paris, să mă duc în România, să mă duc la mare, știi, să mă distrez. Da. Și atunci am zis, băi, hai să mă întorc și să-mi aloc un timp rezonabil. Nu un an, că e prea puțin, 2 ani, și să văd dacă pot să vin cu ceva care să justifice această mutare, că oi găsi eu ceva să fac care cumva să mă apropie de Europa și să fiu și într-o zonă care cât de cât mi-e familiară, adică nu m-aș fi dus încă o dată să o iau de la zero, nu știu, la Londra sau undeva. Iar în România, ce să zic, vorbim de 2004, era o nebunie atunci încă cu expați mulți și asta mi-a prins bine pentru că n-am simțit așa o mare ruptură, știi, de cultură și de... Și chiar mi s-a părut interesant că la New York să găsești lume din toate colțurile planetei este normal, dar în România să găsești niște persoane din India, din Irlanda, de nu știu unde, chiar erau niște persoane speciale, știi? Că it's not so usual. Chiar am întâlnit lume foarte mișto, dar în afară de asta, cei din România mi s-au părut foarte, foarte înapoiați, adică vorbim de chestii basic, să răspunzi la telefon. Nu răspundeau, frate, eu sunam, că am zis că nu răspund, cum adică? Sau lăsam mesaje, știi? Nu mă suna nimeni înapoi, deci nu înțelegeam. Am avut o fel de proiecte și eu făceam prezentări, trimiteam mail-uri, nu răspundea nimeni, adică acolo în America și cei mai mari șefi tot spuneau ceva. Băi, n-are nicio... Credeam că, uite, ghosting-ul a apărut în New York, dar uite, se pare că a fost invers. Nu știu, da, deci halucinant, știi? Și tot trecuseră, nu știu, 10-11 luni, se făcea anul, mama mea a venit, a plecat cătrănită, i s-a părut așa că parcă m-a vizitat într-un sat, știi? Adică eu aveam birou pe Fifth Avenue cu Manolo Blahnik în picioare, nu mă mai așa, și ajungeam aici, luam metrou, luam astea, rupeam pantofii și toate astea pe aici, adică era așa, nu înțelegea, știi? Mi se părea că ai făcut un pas înapoi, probabil. Da, era supărată. Da, foarte supărată, așa. Bunica mea încă trăia atunci, i-am zis și eu că trebuie să-mi fac buletin și că să mă ia în spațiu. Păi cum să te iau în spațiu dacă nu locuiești aici? Și nu m-a luat în spațiu.
Adică cu niște chestii de-astea de principii. Bunica mi le avea. Din noroc cu prieteni. Scuză-mă, mi-au să aminte că am vrut să te întreb ce părere a avut bunicul tău când te-ai înrolat în armată în America. Bănuiesc că știa. Mândru. Ok, era mai bine dacă era armata română, dar ok, bună și așa, știi? Măcar îi spuneam. Da, foarte mândru, foarte mândru. Așa. Și mi-a fost foarte greu și mi-aduc aminte că deja parcă trecuse un an așa, mi-am luat un job. Aveam iarăși o pleiadă de prieteni mai noi, știi, care, cum adică, frate, vine asta din America și și-a job aici, adică, nu știu, parcă era sub nivelul meu, știi, să mă angajez. Da. Tu trebuia să dai joburi, nu să-ți iei joburi. Da, ceva de genul, știi, sau ce-și imaginau, cum se întâmplă lucrurile, doar stând la cafele și sunându-l pe ăla să-l pui în legătură cu nu știu cine, că astea, știi, baliverne de România. Nu, frate, trebuie să te duci să muncești și să iei un salariu, știi? Nu merge altfel. Și tot cam pe atunci am avut așa și o mică depresie, știi? Pentru că mi se părea că parcă nu se leagă nimic, știi? Și că va trebui la un moment dat să accept că am greșit sau că n-am ales bine sau că n-am mers treaba și că trebuie să mă întorc înapoi. În fine, am prins și un job după aia foarte bun, unde am început să mai fac așa mai mulți bani și cumva să și activez într-un domeniu care îmi plăcea, și anume cosmeticele. Am început să lucrez pentru un fond de investiții care voiau să revitalizeze Gerovitalul, știi, și să-l relanseze. Și atunci m-am ocupat eu de acest proiect și a început să mai îmi placă și să mai îmi vină așa puțin inima la loc, știi? Și atunci te-a lovit inspirația să faci treaba asta cu parfumurile? Cumva nici măcar m-a lovit inspirația. A început să fie așa o mare nevoie, pentru că eu aveam toate parfumurile mele cu care eram obișnuită, care nu se găseau aici, știi? Cărasem după mine, așa, și toate prietenele mele le foloseau, le iubeau, începuseră să le cunoască, știi? Și mi-am dat seama că e o oportunitate pe care nu pot să o las să-mi scape, știi? Adică să pot să creez eu un spațiu așa cum știam eu că există la New York și să pot să aduc toate produsele care îmi plăceau mie, știi? Și așa a început, cu o listă din asta de branduri pe care mi-aș fi dorit să le aduc. Și a început cu logo, cu cum ar arăta magazinul, pe unde ar fi și cum s-ar numi. Ori deja eu îmi făcusem o firmă de consultanță, știi, care se chema cu Madison și deja era porecla mea Madison, că Madeleine era prea lung și prea așa, prea franțuzit și mi se spunea Madison în sus, Madison în jos, astfel încât nici n-a trebuit să mă gândesc prea mult de cum s-ar numi acest magazin. Și Dar tu atunci erai ca un fel de pionier pe nișa asta de parfumuri de lux în România. Un fel de pionier. Da. Atunci era doar era un singur Sephora. Era un lanț local, Ina Center îi spunea, știi? Cred că cumpărați de Marionot. Da, știi? Nu era nimic, deci nimic. Și ce însemna un magazin ca Madison pentru piața din România atunci când ai deschis? Naiba știe, crezi că puteai să faci focus group sau vreun studiu de piață? Plus, pentru că clientela era un mic procentaj de sus de tot, știi? Care și nu era o chestie că își puteau permite sau nu, era vorba de o cultură, știi? Adică degeaba ai bani dacă nu te interesează chestiile mai speciale, mai diferite, la care nu are acces toată lumea, știi? Și atunci, pur și simplu, a trebuit să-l creez eu și să vorbim despre ele și să le îmbrăcăm așa, știi, cu un storytelling din ăsta atractiv, care să deschidă apetitul înspre a ști mai mult și a experimenta mai mult cu alt gen de parfumuri decât cele cu care te dai pe aeroport, știi? Sau, nu știu, disponibile la raft, la Sephora, care e aproape ca un fel de supermarket, știi? Înainte să disecăm puțin conceptul
Madison, Da. mi-a adus aminte. Poate greșesc, dar să-mi spui tu. Știu că ai o întâmplare legată de o carte în limba română pe o plajă din state. Știu că citeai o carte în limba română și a venit un alt român. Și... eram la o lansare, deschideam un magazin pentru o companie de cosmetice japoneză pentru care am lucrat eu. Aveam o deschidere de magazin la Palm Beach, Florida. Okay. Și am stat la hotelul, la un hotel Colonial, sau nu mai știu cum se chema, așa că era lângă magazin. Și da, eram în perioada aia de care spuneam eu, că eu am citit în românește și am ținut legătura și mamă, și îl descoperisem pe Cărtărescu. Doamne, deci cum scria în orbitor, exact copilăria mea, când stătea el pe calorifer și se uita de la etajul 10 sau de la ce etaj. Deci tot, prin tot ce am trecut eu și tot ce era aproape de inima mea era în cartea aceea, știi? Și da, eram la piscina hotelului, că aveam și ceva timp liber, și citeam orbitor și țineam așa cartea în sus ca să mă apere și de soare. Deci de-aia se vedea titlul, știi? Și văd așa o siluetă îndreptându-se către mine, știi? Care se așează și îmi vorbește în românește și scuzați-mă, dar mi se pare extraordinar de interesant să găsesc pe Cărtărescu taman la Palm Beach. Chiar am să-i comunic. Omul ăsta îl și cunoaște pe Cărtărescu. Și mi întinde mâna și cartea de vizită, Sever Voinescu, consulul României la Chicago. Sever Voinescu, dacă știi, scrie și am auzit de el. Da. E editor-in-chief la Dilema Veche. E un tip fantastic, mi-e prieten și în ziua de astăzi și îl iubesc. Și frumoasa lui soție, de fapt ei doi îmi sunt datori, pentru că eu i-am făcut să se cunoască, așa. Și da, atunci a fost începutul unei prietenii fantastice pe care am avut-o cu Sever și pe care, uite, dacă nu locuiam și dacă nu făceam toată aventura în America, bineînțeles că nu-l cunoșteam. Nu cunoșteai, da. Da. Și da, bineînțeles că m-a fascinat și chestia asta, că, dom'le, uite-te, să întâlnești pe cineva acolo care îl cunoaște pe Mircea Cărtărescu, what a small world, știi? Da. Să ne întoarcem la Madison. Voiam să te întreb dacă ai adoptat ceva din experiența ta din state, bănuiesc că da, ca și mentalitate, ca și abordare atunci când te-ai gândit la acest concept. Inclusiv la angajați, nu știu. Să știi că n-am adaptat nimic României. Ok? Deci am luat tot de acolo, absolut tot. Tocmai de aia este și ce este, pentru că nu e o chestie românizată, știi? Și o spun asta cu toată dragostea, dar românii fac niște chestii bine și altele nu le fac bine. Și atunci genul ăsta de comerț, genul ăsta de abordare trebuie făcută la superlativ, adică de la cum decorezi locul, la cum prezinți produsele, la ce selecție faci și cum, bineînțeles, cum îți formezi echipa, știi? Iar la noi echipa este pur și simplu, deci nu există șeful, știi? Fiecare e șef pe bucățica lui acolo, știi? Și fiecare e empowered to be the best they can be, știi? Și chestia asta e puțin, să zic, nouă în România, adică... Uite, eu am fost întotdeauna fascinat. Eu personal știu magazinul tău, brandul Madison, de vreo 10 ani. Și cumva de vreo 10 ani o știu pe Alexandra, o știu pe Ivon, sunt cam aceiași oameni și mă gândeam mereu, băi, nu știu cum e Madren, dar ce le face acelor oameni de stau așa, deci ceva face extraordinar de bine. Ca să stai atât de mulți ani într-un loc, înseamnă că este special. Ce să zic? Iarăși, știi, ok, bineînțeles că și eu am o parte, dar deja a trecut de mine chestia asta, adică ce avem noi acolo... Aveți o cultură proprie. Da, care deja m-a depășit pe mine de mult și care are o identitate of its own și e o familie care râde împreună, care se ambiționează unii pe alții și care se simt bine, știi?
vorbești liber, faci treabă când pui mâna și Umărul, da. ajuți și sari și nu știu, aproape tot ce e mai frumos din ce avem fiecare cumva ajunge să se exprime la magazin most of the times. Bineînțeles că sunt și momente, mai ales de Crăciun sau când e foarte, foarte aglomerat, zi de zi, când ajungem toți la limită cu tot și ne enervează și întrebările clienților și ni se pare că dacă mai pocește odată numele brandului ăsta o să-i zic cum se spune corect, adică tot ce e omenesc ni se întâmplă și nouă, știi? Dar nu știu, e un magnetism, e ceva extraordinar care cred că are de a face și cu produsele, pentru că nu ai cum să fii morocănos sau, nu știu, enervat când ești înconjurat de atât de frumoase lucruri făcute și care, și spunând povestea fiecăruia cumva, știi, induce ceva pozitiv, știi? Ori o poveste frumoasă, ori nu știu, niște legături de amintiri, de călătorii, lucrăm cu frumosul. Nu ca la modă, știi? La modă, ok, pui o haină pe tine, e clar că ți-a crescut fundul sau că, mama mia, cum se vede gâtul, știi? Sau pielea, sau I don't know. Deci asta poate să-ți trezească multe complexe și probleme pe care le ai cu tine însă, știi? Pe când la parfumuri e așa o incursiune într-o lume a fantasticului și e de bine. Și trebuie să fii un pic pasionat. Da, și de asta spun că lumea stă, e ca o capcană, adică e foarte greu să schimbi domeniul, știi? Odată ce ai fost aici și ok, primim și noi marfă, mai desfacem cutii, mai rupem unghiile, ne mai tăiem în una alta, dar per total e un mediu foarte frumos, știi? Și după aia e cam greu să-l schimbi, să faci vânzări știi? Și clientela pe care o atragem aici sunt oameni speciali, știi, cu un interes pentru produsele astea și atunci discuțiile se învârt asupra produselor, dar divaghează de multe ori și în experiențe de viață care ne fac zilele să treacă altfel, cu însemnătate, știi? Înțeleg ce spui. Vreau să te întreb cum vezi tu, eu din afară și așa discret am văzut evoluția magazinului, brandului. Acum ați ajuns să aveți și branduri de bijuterii și machiaj și așa mai departe și lumânări dar cum vezi tu că a evoluat Madison în ultimii 10 ani? Știu că aveți alte 2 magazine deschise în Europa. Da, s-a transformat dintr-o simplă parfumerie, sau mă rog, nu chiar așa de simplă, dar dintr-o parfumerie în ceva de lifestyle, să spun, știi? Chiar dacă nu am intrat în accesorii, eu știu, ochelari sau eșarpe sau genți sau eu știu ce, e tot o chestie de lifestyle, știi? Cum să te înconjuri de frumos. Da. Și da, bijuteriile sunt complementare domeniului ăstuia de beauty, știi? Cafeaua tot timpul a fost apropiată experienței, pentru că urma să te întreb, da. Și de cafea. Trebuie să miroși cafea ca să-ți cureți cumva nasul și să poți să miroși din nou de la zero. Și v-ați gândit să nu luați orice cafea, să faceți o cafea de specialitate. Da. Am început să studiem fenomenul. Radu, soțul meu, e pasionat și de partea asta, știi, de mașinării de cafea, gen espresoare, știi, tehnologia din spate, râșnițe. Că de fapt se poate cumpăra și cafea de la voi? Adică să-ți faci acasă sau? Sigur că da. Aoleu, nu știam, credeam că doar poți să bei și atât. Ok. Nu. Da, și chiar o vindem în mod constant către niște nume sonore de la noi, gen la Rue du Pain e numai cafeaua noastră, știi? Ai sushi la fel, iar la noi ai
și la Madison Coffee Roasters poți să cumperi, nu știu, cred că gen 10 origini at all times, știi? Și ți-o râșnim noi sau poți să o râșnești acasă dacă ai sculele necesare. Așa. Și da, cafeaua cumva s-a desprins pentru că a luat așa o amploare încât nu mai putea fi ceva conex, știi? Și acum Radu are... Noi facem sourcing-ul, adică facem cupping, alegem, apoi noi o luăm, o cumpărăm verde, o prăjim tot noi, știi? Și o ambalăm și o revindem, adică e așa un mini business. Și ne-ar plăcea să deschidem și o cafenea la un moment dat, tot aici pe strada Madison, dar să vedem când, cum, că după 1 an și jumătate de zile de proiect Madison suntem cam... Aveți nevoie de o pauză. Da, adică știi, și nu atât financiar cât... Psihic, da. Da, foarte greu. Poți să-mi spui câte ceva despre magazinele din Budapesta și Reykjavik? Da, a fost un timp când căpătasem așa o foarte mare încredere în rețeta mea de succes, știi, și rețeta mea de implementare a unui concept de parfumerie selectivă, încât am zis că pot să-mi aleg ce destinații mi se par mie interesante sau cu potențial și pot să fac un Madison acolo și uite așa să creăm un mini lănțișor, știi? Dar deși aceste 2 magazine au fost mișto și sunt, nu mi se pare că mi-au confirmat ideea mea de start. Adică, frate, dacă nu sunt eu acolo, nu se întâmplă lucrurile așa cum mi-ar plăcea. Și decât să am o versiune diluată a Madisonului din București, mai bine nu mai fac, știi? E acel ceva. Ține și de prezența mea fizică, așa, dar și de cultura respectivă. Adică, știi, aici eu înțeleg foarte bine piața din România, așa, că am venit eu cu conceptul din afară și cu toată experiența mea din afară și am implementat pe o piață pe care o cunoșteam și pe care am ajuns să o cunosc. Da, de-aia suntem ce suntem astăzi, dar să faci același lucru într-o piață cum e Ungaria, care e atât de diferită, păi nici nu înțelegem limba, nici nu înțelegem anumite mâncăruri, nu înțelegem de ce oamenii arată toți la fel sau că nu pun preț pe haine, cum de au ei atâtea restaurante fantastice și noi nu avem, știi? Adică îți iau viață să înțelegi toate chestiile astea. Da. De Islanda nici nu-ți mai spun, știi? Tocmai de-aia avem prieteni care operează magazinul de acolo, adică e business-ul lor, știi? Noi doar i-am ajutat și îi sfătuim cum să ajungă cât mai aproape de excelență, dar ei au creat ce e acolo, pentru că și înțeleg piața, da. Da, și vorbim cu ei, deci ei se sperie de noi, cu ce ton avem. Mi se pare că ne certăm tot timpul. Ei sunt tot timpul așa și șoptești și vorbesc foarte încet, știi? Adică nu poți să creezi ceva fără să fii acolo și fără să cunoști pentru cine faci ce faci. Da. Știi? Poate pentru alte business-uri se potrivește, dar pentru ce facem noi nu merge. Înțeleg. Cât de important consider că este să încercăm lucruri noi care ne provoacă? Foarte important. Foarte important. Încercatul e important și mai important mi se pare perseverența, știi? Pentru că mă satur de câte ori văd lume încercând chestii și renunțând prea ușor, prea repede. Aici e problema. Iar pentru tine cât de important a fost să fii sinceră cu tine însăți și să te apuci să faci ce vrei cu adevărat să faci? Păi, foarte important și trebuie să ai curaj, știi? Și
trebuie să îți înțelegi fricile. Adică, ok, de ce mi-e frică? Ce e cel mai nasol ce se poate întâmpla? În momentul în care definești care sunt amenințările și ce te înfricoșează cel mai mult, îți dai seama că it's not so bad. Adică singura frică legitimă este cea asupra vieții tale, știi? O să mori, integritatea ta corporală e pusă în pericol, da sau nu? Nu. Atunci absolut orice altceva se rezolvă, știi? Și teama asta de eșec sau de ce spune lumea sau așa, noi în România, cultura noastră contează cam mult asta, știi? Mai ales de ce spun alții. Lucrăm. Da, exact. Trebuie să lucrăm la asta, știi? Trebuie să lucrăm la asta. Ca și concluzie, deși cred că mi-ai răspuns în mare parte, ai un sfat pentru cei care n-au curaj să-și urmeze visurile? Unul dintre, spuneam de perseverență, unul dintre motourile mele este perseverența bate geniu, deci nu trebuie să vii cu o idee genială, așa, nu trebuie să fii tu primul care nu știu ce a făcut, ci să crezi foarte mult în ce faci și să perseverezi, adică să nu te lași. Atât. Iar dacă nu ai curaj să faci asta, înseamnă că nu crezi destul de mult, adică trebuie să te consume atât de mult și să fii atât de sigur, încât pur și simplu să nu existe alternativa eșecului pentru tine. Pentru că tu ești foarte sigur că asta trebuie să iasă, știi? Și dacă nu, înseamnă că ideea, nu știu, nu e destul de bună sau... Corect. Trebuie să mai lucrezi la ea puțin. Îți mai place J-Lo? Da, mai ales acum. Uite-te și tu cum s-a reinventat și cum... Da, îmi place mult. Mult. Ai o melodie preferată de la ea? Nu mi se pare așa că e, dar persoana ei, știi, cum se îmbracă, cum e, cum își etalează formele care poate la noi sunt considerate prea mari, știi? Da, mi-aduc aminte, știi, că una dintre chestiile de România, deci eu când am venit din New York, tot eram înnebunită după J-Lo, era modelul feminității pentru mine, știi? Și într-o seară cu niște prieteni, nu știu ce am zis eu de J-Lo și unul, cine mă, vaca aia, mamă, și atunci mi-am dat seama totuși în România cât de diferit, da, scuze, nu știu dacă... Da, nu, e ok. Nu-mi permiți, așa. Nu, am zis-o, au ca idee de percepție, știi, da. Ea era o grasă cu fundul mare. Știi? Percepția din România, dom'le, trebuie să fii șnur și nu numai România, Europa, ce să mai turavura, știi? Franța, trebuie să fii șnur și așa, dar da, o femeie extraordinară, știi? Care s-a realizat și uite-te și tu la ce vârstă are, ce poate să facă fără să intre în penibil și să, știi? Da. Îmi place. Îți mulțumesc super mult. Mă bucur că ți-ai împărtășit povestea cu mine. Și eu și sper, de fapt, de asta am și făcut-o, pentru că mi-ai spus ceea ce m-a făcut pe mine să fac click și anume sper să fie de folos și să inspire și pe alții să fie curajoși și să nu fie sclavii unor frici închipuite și să-și rotească viața stând așa într-un cont de umbră, știi? Exact. Trebuie să lucrăm la mentalitatea asta. Mulțumesc mult!